Uite acolo e una urâtă de aia, Bubi. Vino încoace. Nu vezi așa de aici. Uite-ți de alea urâte cu ochii albi. Exact, sunt în copac acolo. E una sus și mai sunt două, una lângă alta, mai jos. Una mică sus. Da, da, da. Arată ce mică ea e pui. Eu cred că așa sunt ele, că toate... Nu, este una atâta. A, nu văd pe aia mică. Uite-o. Uite-o aia ce mare. Da, uite. Nu știu în care parte. E jos, nu în copac. Cu baracile alea. A, e de departe? Da, am văzut-o, sunt două, una lângă alta. Bă, ce multe sunt. Păi, îți dai seama. Nu știu unde mai sunt acum. De sus acolo. Sunt copaci, eu văd pe aia mari, uite, care scață sus, o vezi? Nu. Uite puiul. Uite-le, sunt trei acolo. Sunt la pui în brațe. Coboară sub iană. Filmezi? Da. Uite-le, iarăși pe alea de departe, le vezi? Da, uite acolo cu baratul. Tot sus. Aia se vede foarte bine acum. Aia cred că n-am de acolo. Aia de sus. Cred că nu reușesc să o găsesc cu camera. Uite ce mare e acolo aia de purtare. Astea din dreapta sunt de-alalte. Nu știu dacă ai observat. Coadă mare. Vezi cum e pe coada aia? Uite. Da, da, da. Aia de sus, zici, din copac, nu? E chiar să știi că sunt ca murițele. Ieșim și noi pe la două. Ieșim. Mergem să scoatem bani. Și vedem unde ne atârnă. Uite una aici, Alexandra. Unde e aici? Aici pe casă, în dreapta. Aici fac. A, că am atent.
să vezi că ia ăla. Nu, n-am mănânc. Ne-ai filmat? Filmez acum, încă filmez. Se pălmuiesc chiarăși, cum a zicea Flavius. Uite încă una. Și apare teritoriu. Stai că vine și asta, mai ia și ea ceva. Tantia asta cred că se așteaptă să mai prindă ceva, să nu înțeleg. Vrei să le dai să se strice și la burtă sau cum? Uite-le și pe astea, ce urâte sunt astea mici. Deci sunt trei tipuri, alea micuțe par să fie altfel. Astea de sus sunt așa și mai sunt alea cu ochii albi. Alea cu ochii albi. Ce-au furat? Sunt niște biscuiți, ceva, mi se pare, o pungă cu mai mulți biscuiți. Cu mai multe pachetele de biscuiți. Uite la poză, ai văzut? Mai dacă ia telefonul de mână. Mai ține ca să râdă și mai mulțele de ea. Băi, ce mult! Uite cum a sărit. Da, mă, batonul ăla seară. Nu înseamnă că nu vine dacă ești tu. Ce cutie mare ăla. Și-a luat toată cutia. A pus curul pe ea. Asta e proprietatea lui tata. Băi, sunt incredibile. Nu, îți par niște biscuiți având în vedere ce Trebuie să mâncă. lăsăm și noi, batoalele alea nu mai sunt bune să le mâncăm. Eu zice să nu le lăsăm. De ce, mă? Că fac mizerie, fac praf pe aici. Gata, s-au cam dus. Sunt copaci. Uite una în Da, copac. pe una sus acolo și mai e una aici. Mai sunt vreo două în copacul ăsta. Că uite, mai e una chiar lângă ea. Ne târnă coada lui aia. Gata, 10 minute de filmat, cred că e destul. Nu-și mai lasă. Uite ce mică e aia, uite, nu știu dacă vezi în colț aici.
Vezi de felinarul ăla? De felinarul șasiul ăsta. Uite acolo, se mișcă, uite. Ah, da, nu știu. Da, eu uite, pui ăla, mă. E mic. Unde ce se polnesc când... Gata, ajunge.